Pizda este o gaură adâncă și umedă care se poate lărgi până la dimensiuni nebănuite. Este poziționată în zona curului. Unii o venerează, alții o blesteamă. Te suge și te rotește până îți stoarce ultimul strop de lapte de bărbat. Pizda atrage pula ca un magnet. De ce să îți pierzi ultimul strop de lapte într-o gaură ca un sclav? Laba e simplă. Deci, alege. Vrei să fii sclav sau războinic? Lasă pizda și fă laba.